Salut, eu sunt Bazita și astăzi voi face un nou videoclip în care vom juca Granny, cum a dorit cineva, dar mai întâi, prima dată, o să începem gen pe așa, Granny nu este acasă. Poți să explorezi casa liniștit, fără să te prindă ea, fără muzică, n-am nevoie de muzică. Ok, bun. O să facem fără Granny, pentru că mi-e un pic frică de ea, sincer. Ok, suntem în noaptea 1, acum ne trezim. O să facem un house tour și după o să rezolvăm toate chestiile. Pentru cei care nu au mai jucat Granny. Da, deci, când o să vă apară chestia asta aici sus, cu patul și asta, apăsați pe ea și vă băgați sub pat în caz că vine Granny. Bun. După aici în setare scrie doar un mesaj, leave this house, pleacă din casa asta. E un mesaj super ciudat, aici poți să dai asta jos. Și gen sună. Da, și de obicei aia o cheamă pe Granny. Da. Bun, haideți să ieșim afară. De câte știam, ea mai are pe cineva ca și ajutor. Stați că am luat-o. Ok, cum ești din camera în care te-ai trezit, intri în băicică. Oh, ce are în cadă? Am găsit o piesă din puzzle. Ok. Mama, are sânge în cadă. Are sanghe în cadă. Ok. De ce să de nașpa? Oh, nu mai, gata, dă mai ce. Bun. Dacă mai ați zis zgomote pe fundal, e dat drumul la televizor. Fie. Bun, cum ești în baie, mergi în față, iei aici. Bun. Ai chestia asta cu care car battery. Mamă, ce accent am avut acum. Bateria asta de la mașină. Poți să și să evaluezi cu mașina. Dar trebuie să îndeplinim toate chestiile alea ca să putem, da? Vreau să văd ce trebuie să mai îndeplinim. Aici mă gândesc că trebuie să fac ăla. Aici trebuie să bag un cod. I need a padlock. Code. Mie lasă puzzle-ul ăsta deocamdată așa. Și ne trebuie și chestia asta de aici. I need a master key. Ok. Haideți să începem să încercăm dacă putem scăpa. Și data viitoare o să încercăm să facem cu Granny, dacă putem. Așa, bun. Vreți să o vedem pe Slendrina? Adică gen, trebuie să trec de o carte, dar mai întâi aici trebuie să dau jos tabloul ăsta și așa, acum o să se deschide aici și aici trebuie să pun Maybe carte, nu știu ce carte, dar în fine, haideți să mergem aici jos. Așa, mai dăm și cutiile astea la o parte. Acum mă vedeți așa că mă joc repede pentru că nu e Granny, dar dacă ar fi Granny la mine, stânga, dreapta, unde e Granny, unde e eu, stau într-un colț, mi-e frică. Da, cam așa ar fi. În fine. Asta sunt eu când joc Granny. Adică da. Bun, ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat? Oh! Camera secretă. Ok, putem să vedem aici pe fica lui Sandrina. Deocamdată nu avem nevoie de pușcă. Nu văd de ce am avea nevoie de ea. Dar în fine. Așa, pam.
Deschidem aici un chestie. Stai, mi pare o mână. Mai știu locul ăsta. Da. Știu locul. Știu. Aici este o ceară care mergea din viață. Numai ca să iei ceva de acolo. Stai un pic. Ca să iei... ce e aia? Nu știu ce e. În fine, o să... Oricum, nu zboară de... Da. Mai bine încercați să puneți mâna pe ea, dacă n-aveți. Aici. Ok, ai nevoie de hammer. Bun. Haideți să mergem aici. Nu vom da și așa o să fie. Nu e problema dacă facem acum gălăgie pentru că nu e Granny și e plecată la piață. Eulu. Ok. Safe. Bă, dar unde găsesc eu toate chestiile astea? Au! Nether car key. Bă, dar câte chestii ar trebui? 12. Ok. Haideți să mergem. Nu știu unde să mergem. Sincer, habar n-am unde pot să găsesc chestii. Haide să lăsăm ăsta jos, stadiul ăsta și venim mai târziu după el. Pentru că trebuie să găsim lucruri, să deschidem ceva. De când am intrat nu facem absolut nimic, numai să ne plângem. Și găsim numai piese din puzzle. Nu știu cu ce ajută puzzle-ul ăla, dar în fine. Taci-mă odată. Ok. Nu știu ce e asta. Ce pot să o folosesc? Uite cartea să o vedem pe Slandrina. Nu ai schimbat, dar pentru cei care nu știu de Slandry, o să vi-o arăt acum. Pentru cei care n-au mai jucat niciodată gen Granny. Pentru că am mai jucat de câte ori. Bun, intrăm aici. Pac. Ia uitați-o pe Slandrina. Ziceți voi dacă nu vi e frică de ea, ia uitați. Asta e mama lui Granny. Ok, o să închidem acest loc pentru că mi-e foarte... Putem să luăm cartea și dispare? Nu mai putem să luăm cartea, bun. Bine, închidem aici că mi-e frică de ea deja. Nu mai putem închide? Și eu când trec pe acolo așa? Bine, hai să mergem la parter. Nu trebuie mie să o văd pe Slandry. Bun, haideți să căutăm prin bucătărie, că știu că aici găsim mereu câte ceva. Nu știu cine ajută asta. Dar o să o las aici. Am mai găsit o bucată de puzzle. Ok. Asta știu la ce ne ajută. O să o luăm pentru că avem nevoie de asta. E că am găsit aici un cod. Code. Ha. Ok, hai că ne-am descurcat până aici, am găsit codul ca să putem ieși, deci am dat ceva jos de aici, de la ușă. În sfârșit am făcut ceva, frate. Ok, haide să mergem. Stai, unde mi-am lăsat cheița? Uite. Am nevoie de tine.
Bun, mergem pe și așa. Bine, mersi, ok. Bă. Așa, bun. Bun. Bium. Am găsit aici papunele. Ne trebuie. Pentru că aici găsim o cheie. Wow. Ce cheie am găsit? Playhouse door. Oh, playhouse door. Ce aveți pe aici? Că durează mult mai mult. În fine. Ok, pe aici am găsit o chestie. This is my day in this house. Ok, nu știu cine a scris chestia asta, pentru că nu zice, cred. Nici numai că n-am fost atentă la ce zicea clar, dar în fine. Au! Hai să mergem repede sus. Asta unde folosesc? Stai, ce scrie? O să se poate. Până te întorci tu, băbușcă, eu o scap. De ce cheie ai? Și asta ce cheie ai? Playhouse key. Ah, playhouse key. Am înțeles. Gata, am înțeles unde. Ok. Dați numai puțin să văd. Aoleu, e reclamă. Ok. V-am zis că merge ăsta pe fundal și îi reclamă. Eu o să-ți iau în camera mea, dacă nu știați. Ia. Nu înțeleg de ce am lăsat televizorul pornit, dar lăsați-l pornit. Bun. Chiar dacă o să mai auzi sunete, da. În fine. Ok. Deci asta-i. Asta era aici. De aici era. Ok. Au! A durut! Asta era corpul meu! Nici măcar n-am simțit. Fie. Bunny. Ai bara. Bun, și mai avem nevoie de un albastru închis. Ok, facem și noi ceva folositor. Vă dați seama, în sfârșit facem și noi ceva folositor. Noi pe aici nu avem voie să plecăm? Nu. Numai granini. Ok. Hai să mergem pe aici ea. Am intrat în canal. Nu mai știu cum să zici. Glumesc. Știu. Pentru că am mai fost și am experimentat și nu știam cum să ies și ieșeam din joc și după iar intram. Ca să mă de la început gen. Dar nu. Ce cheie ne trebuie aici? Acolo chiar nu știu ce. Dar în fine. Și am ajuns aici. Empty ball. Cred că aici găsim, dar nu știu unde e ciocanul. Au! Bun. Ok, hai odată mergi mai repede. Bla, nu găsești nimic. Am uitat de camera asta.
meșciu liniștit și dintr-o dată cad ăstia și îți trebuie plencul. Și de unde e plencul? Că n-ai șocanul. Aici m-am ascuns în ăsta. Bun. Iar să merg pe aici. Hai, măru, au. No, nu v-am zis, mi-a sclintit degetul mic de la picior. Și cum doare. El a fost la biserică. Și am aterizat pe el gen îndoit. În fine. Asta unde se folosește? Special key. Unde se folosește? Aici? Nu. Unde se folosește și chestia asta? Ok, aici cred că îmi trebuie. Ce-mi trebuie? Îmi trebuie ciocan. Deci nu pot să fac nimic fără ciocan. Absolut nimic. Deci fără ciocan e o zvarză. Ceea ce ciocanul s-ar putea să fie în portbagajul de la mașină care noi trebuie să-l deblocăm. Cu o cheie, bineînțeles. Nu se poate nimic fără o cheie. Ce fac cu asta? Import. În fine, nu știu ce fac cu asta. Nu știu cum să deschid asta. Nu știu cum să deschid mașina. Nu știu nimic. Eu ce fac dacă nu știu nimic? Stau și mă uit pe pereți. Ha! Păi, dar unde mi-ai găsit chestii ce le-au mâncat? Ești cum mâncat cheile, mă. Doamne feri. Ești cum mâncat cheile. Mamă, dar unde mi-ai găsit și eu? Bă, frate, ești că o mâncat cheile cineva de nu mai găsești nimica. Nu mai găsești nimica, ești cu mâncat cheile. Bă, nu... Unde să mai găsesc chestii? Frate, trebuie să mă uit la tutoriale pe YouTube ca să găsesc chestii. Bă, poate fac puzzle-ul, poate mă ajută cu ceva, știu eu. Shotgun. Nu-mi trebuie shotgun-ul vostru cu tot. Hai să fac mă puzzle-ul ăla, poate mă ajută și pe mine la ceva. Poate mai găsesc ei ceva. Bun. Acum, hai și caută puzzle-ul, că ai văzut în atâtea părți caută puzzle-ul, acum tu deșteaptă. Poate. Caută puzzle-ul. Uite aici încă o bucașă. Bun. Mai trebuie încă câte? 2 piese. Una știu că am lăsat-o pe jos. Uite aici ea. Și ultima. Nu știu unde am lăsat-o. Sau unde am văzut-o, nu știu unde am văzut-o. Poate folosește aici. Unde am văzut-o? Uite-o. Haha, bun. Haideți că poate, nu știu, rezolvăm ceva sau nu ne ajută cu nimic, l-am făcut degeaba.
Nu stay in the house. Ah, îți dă... Bine. 6 zile. The house. Oh, yeah. Nu m-a ajutat cu nimic asta! Bla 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 bla. Și eu n-am curaj să mă duc la păianjen, nu la nașpa. Nu cred că o să mai jucăm niciodată Granny. Pentru că nu mă descurc, sunt o nubă. La Granini. O să jucăm alt joc, gen. Și da, ce să zic. Ați văzut și voi cum mă descurc eu la Granny. Nu mă descurc foarte bine, dar ați văzut. Și dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un mare like, subscribe și nu uitați să apăsați pe clopoțel ca să fiți primii care află videoclipurile mele noi. Bye! N-are cum să fiu așa numbă, nu are cum. Bă, am crezut că eu pase. Bă, n-are cum să fiu chiar așa. Cum să fiu așa numbă? La câte ori am mai jucat eu Granny o snubă? Ne-am să fac eu shotgun-ul, că poate eu mor eu păianjenul ăla. N-am curaj să mă duc la el. Îmi trebuie ceva ca să mă duc la el. Deșteaptă. Ce e acolo? Aoleu, tu m-a speriat. M-a sunat. Aoleu, eu vreau să fac parte din shotgun. Bă! Part of shotgun. Ah, bine, știu acum ce să fac. Nu mai deșteaptă. Yeah. O, dar să fac foarte multe ture. Nu mă, că e la mașină, era să mă duc pe acolo. Hai, rapidoso! Rapidoso, rapidoso, rapidoso! Dă-i bătaie și mergi mai repede! Mi-ar plăcea mie să fie asta ultima parte din shotgun. Că dacă nu-ți cu puștile în jocuri, cred că te ajută cu nimica. În fine. Asta e încă o parte din shotgun. I need a jaghine, parche. Oh, vai. Gata, renunț. M-am săturat. Renunț și renunț.